Vă salut cu mare drag și mă bucur să ne reîntâlnim. Eu sunt Abi, iar azi vă invit la mine în bucătărie într-o nouă poveste culinară. Când vine vorba de o pufoșenie cu ciocolată, începe războiul. Tami spune că acest chec cu ciocolată este un squishy de mâncare. Are o textură fină, pufoasă și umedă, iar gustul este irezistibil. Ți se topește în gură. Acest chec nu este niciodată îndeajuns ca să potolească toți doritorii. Asta dacă nu sunteți dispuși să-l pregătiți în cantități industriale. Să pornim la treabă, pentru că deja nu mai am răbdare. Pentru chec am folosit 5 ouă, 75 grame făină, 12 grame cacao, 90 grame zahăr, 45 grame ciocolată neagră, 65 grame unt, 85 ml lapte, 5 ml esență de vanilie și un praf de sare. Pentru glazură am folosit 65 grame ciocolată cu lapte, 35 ml smântână pentru frișcă și 17 grame unt, iar pentru decor zmeură, coacăze și zahăr pudră. Mai întâi eu pregătesc tava. Îmi fac eu aici niște semne, da? Pe unde trebuie să tai și cât trebuie să îndoi. Am pus în tavă o lingură de ulei și cu o pensulă întind uleiul acesta peste tot, ca să pot lipi foarte bine hârtia. Am tăiat-o exact pe forma tăvii, da? Dar n-am tăiat până la capăt, am lăsat hârtia netăiată. Iar acum decât vin și o așez în tavă. Și acum părțile acestea le bag pe dedesubt. Nu știu cât se vede, dar așa aproximativ. Vreau să o mai tai o dată, că e prea înaltă. Lăsăm tava deoparte. În bolul acesta am să separ ouăle. Aici punem albușul, iar în partea cealaltă gălbenușul. Le lăsăm și pe acestea deoparte. Aici am o crăticioară cu apă fierbinte, pun un bol deasupra ei și adăugăm ciocolata, untul, laptele, extractul de vanilie și esența de portocale. Și amestecăm până se topesc și untul și ciocolata și se omogenizează totul foarte bine. Dacă vi se pare că mai este nevoie, mai puneți oala pe foc puțin. Ce aromă îi dă portocala! Îmi place tare mult să folosesc esența de portocală la chec. Îi dă o aromă foarte faină. Într-o sită punem făina și cacao. Le cernem și amestecăm cu spatula. Amestecăm foarte bine ca să încorporăm bine de tot făina. Când făina s-a încorporat perfect, adăugăm gălbenușurile. Și amestecăm din nou. La final, consistența compoziției este aceasta. O păstrăm la cald deasupra oalei cu apă fierbinte. Separat, peste albușuri punem sare și începem să mixăm. În momentul în care bezeaua începe să se formeze, adăugăm zahărul. În momentul în care obținem această bezea cu vârfuri moi,
le oprim. Eu am folosit un zahăr cu o textură mai fină, de aceea treaba la mine n-a durat mai mult de 3-4 minute. Dacă folosiți un zahăr cu o textură mai grosieră, atunci va trebui să mixați ceva mai mult în plus. Adăugăm albușul, puțin câte puțin. În momentul în care am încorporat complet albușul, este gata de pus în tavă. La final, nivelăm frumos cu spatula. Într-o altă tavă, în care încape tava noastră de chec, punem apa fierbinte, la aproximativ 1 centimetru, 1 centimetru jumate. E mai mult aici? Nu e mai mult. Punem tava cu chec și coacem în primele 30 de minute la 150 de grade Celsius la programul cu căldură sus și jos. După cele 30 de minute, setăm cuptorul la 130 de grade Celsius și mai coacem pentru alte 30 de minute. Între timp, pregătim glazura. Pentru glazură folosesc smântână pentru frișcă, aceasta o folosesc eu, cu 30% grăsime, este de la Lidl și este foarte bună. O încălzesc pentru 1 minut la microunde. În smântâna caldă adăugăm ciocolata și untul. Avem grijă să fie scufundată bine și le lăsăm așa pentru 5 minute. După cele 5 minute, amestecăm până se omogenizează complet. Dacă nu este topit complet și untul și ciocolata, mai punem la microunde puțin. Lăsăm glazura deoparte și așteptăm. Dragii mei, arată minunat! Scoatem tava cu grijă. Îl scoatem pe grătar și îl lăsăm la răcit, înainte de a pune glazura. Hai, cum arată! Atât de moale și fin. Mi-este și milă să umblu cu el. Opa. Că vreau să-l întorc. Opa. Gata. Hai că n-am băgat gheruțele. E, un pic așa. Da, băgai un pic gheruțele în el. Asta este ce vrei să-i fac. Când s-a răcit, îl transferăm cu grijă pe platou. El este foarte moale. Cât de cât drept. Distribuim pe toată suprafața glazura. Așa îmi place să curgă puțin. Înainte de a pune decorul final, îl punem pentru 5-10 minute la frigider. Și acum fiecare îl poate orna după buna lui plăcere și imaginație. Am pregătit aici și câteva feliuțe de portocală pe care le-am lăsat la scurs pe șervețele. Ia, hai să le punem frumos aici pe farfurioară. Că nu le puteam pune așa cu zeama curgând. Auzi? Mi-e și milă să-l tai. La ce decor frumos i-am făcut. Dacă nu avem zăpadă afară, măcar să avem zăpadă pe chec. Așa că îi punem puțin zahăr pudră. Deci nu mai pot de poftă. Haideți să tăiem să vedem ce se ascunde aici. Chiar squishy zici că este. Uite ce fain arată. Arată minunat. Vai cât e de fin. Este atât de fin și aromat. Când tai,
Se aude ca un sushi. Așa de pufos e. Din ăsta e greu să te oprești. Și nu mai are deloc. Fai de mine. Ce să te oprești? Este minunat. Curcubeu pe cerul gurii. Atât pot să spun. Ascultă. Țișchi burete. Este foarte tare. Sunt sigură că veți fi impresionați atât de textura pufoasă și umedă, cât și de gustul irezistibil al acestui chec. Abia aștept să citesc în comentariile voastre cum vi s-a părut. Dacă v-a plăcut rețeta noastră de astăzi și ne-ați urmărit până la sfârșit, dați un like, iar noi vă mulțumim! Verificați să aveți clopoțelul pentru notificare activat, apoi distribuiți acest video prietenilor voștri care iubesc checul. Și nu orice chec, checul cu ciocolată. Până data viitoare, nu uitați, checul umed cu ciocolată are alt gust atunci când îl pregătești cu plăcere. La revedere! Uite și tu cât e de pufos! Tot mai mânca și. Perfect. Mamă, ce bună e! E minunată glazura! Dacă tot nu avem zăpadă afară, măcar pe chec să avem, da? Așa că îl pudrăm cu puțină zahăr. Dacă tot nu avem zăpadă afară, măcar pe chec să avem. Așa că îl pudrăm cu puțin.